Peste 200 de oameni am numărat, Generală 5, Liceul Pedagogic CEU Ghiba Birta și clasele 1-4, împreună cu Grădinița Prieteniei, împreună cu Grădinița PP11. Am sărbătorit Ziua Internațională a Bolilor Rare, s-a făcut asta în 56 de țări și mai mult decât atât în 30 de orașe din România. Până la ora actuală Aradul a avut cei mai mulți oameni adunați, cu cea mai frumoasă inimă umană și ne bucurăm că în ultimii 10 ani așa ceva nu a mai fost în Arad și ne bucurăm să fim noi cei care continuăm tradiția inimii umane. Să trăiești la mulți. Ai venit aici? Eu am venit aici să sărbătorim Ziua Bolilor Rare. Împreună cu colegii mei ne-am strâns în fața primăriei, unde s-a făcut o inimă imensă cu ajutorul voluntarilor pentru copii bolnavi de leucemie. Se strâng fonduri. Noi o să organizăm o expediție împreună cu colegul meu până în nordul Africii, respectiv Maroc. Vom traversa 7 țări. Expediția va dura undeva 3 săptămâni. La întoarcere intenționăm să facem un bal unde să scoatem în licitație anumite obiecte care le strângem pe drum, părți din echipament, și cu banii strânși vom face o donație copiilor bolnavi de leucemie. Domi Giorgiu mă numesc, împreună cu Rareș Bărsan. Sperăm să ajungem cu bine acasă. Ideea s-a născut în urma unei emisiuni televizate în care am văzut suferința copiilor bolnavi de leucemie din România și am văzut cum o doamnă doctor, o doamnă profesor generoasă de la Timișoara, doamna Margit Cerban, are grijă de acești copii și luptă din răzputeri să îi mențină în viață și să le dea un viitor. De ce tocmai Sudul Africii? Inițial, expediția era pentru toată Africa, dar având în vedere zonele de conflict din Africa și imposibilitatea noastră de a traversa zonele astea, am ales într-un final nordul Africii, Marocul. O să traversăm Marocul de la nord la sud, o să venim pe coasta Atlanticului înapoi, o să fie, cred că, o expediție foarte frumoasă. Cu această ocazie Ca parteneri în această expediție îi avem pe cei de la Maschio Gaspardo, Farmaciile Grozescu, Teaha, Sinapis, SC Nico Motors SRL, Berlin Chemie, Servier Pharma și o serie de mulți alți oameni inimoși din Arad și din țară care vor și ei să participe cu noi să ajutăm acești copii nevinovați.